de puternic și tot așa, în copilărie nu i-a fost simplu. Andrei Stoica. Bine ai venit! Bine te-am găsit! Te rog să iei loc. Vezi ce poveste extraordinară are Camara, nu știu dacă ai văzut și ai... Am văzut, dar eu știu povestea lui Camara, chiar l-am cunoscut pe Leon de câteva ori și sunt impresionat de puterea, de forța pe care o are să lupte pentru el și de forța lui Leon. Da, doamnelor și domnilor, mergem mai departe. Andrei Stoica a venit alături de dumneavoastră pentru ca în câteva minute să vă povestească câteva momente importante care l-au făcut să fie atât de puternic. Pentru că necazurile, de fapt, ne ajută să fim mâine mai puternici. După o scurtă pauză, ne întoarcem cu Andrei. Da, doamnelor și domnilor, Bad to the Bone ar putea să fie un refren pentru Andrei Stoica, invitatul nostru, doamnelor și domnilor, un erou al ringului, care ne va povesti despre momentele din viața lui, despre lucrurile nemeritate, despre lucrurile care l-au despre necazurile care l-au făcut să fie astăzi ca o stâncă. Salutare, din nou. Da, salut, Andrei. Păi, cred că orice poveste de succes are în spate o luptă foarte grea, dată așa cu viața. Așa este. A? O cumpănă. Da, și a mea nu este diferită de aceeași poveste. Nu e diferită, dar vrem să știm amănunte. Da. Sunt foarte multe de povestit, dar o să povestesc așa în mare. Ce? Poți să povestești și în mic. Important e ca oamenii de acasă să prindă povestea și gradul de simpatie pe care tu l-ai să fie și mai puternic și mai argumentat, ca să zic așa. Da, și m-aș bucura foarte mult. Eu n-am provenit dintr-o familie înstărită, chiar părinții mei... Apropo, la mulți ani mamei mele, este ziua ei astăzi. La mulți ani să trăiască, da. La mulți ani, dragi mame. Și în vremea când am copilărit eu, n-aveai, cum să spun, n-aveai foarte multe șanse. Ori făceai sport de performanță, ori te țineai de școală și învățai o meserie foarte bine. Eu... Școala nu mi-a lipsit, chiar exact asta făceam, mergeam la școală, după aceea mergeam la antrenament. Dar am avut viitor. Da, chiar nu știu dacă nu e un motiv de laudă sau, dar eu chiar învățam destul de bine la. Da, bravo. Chiar învățam destul de bine la școală. Pentru mine astea erau imperative, școala și sportul, să mă țin de ele. Da, au fost momente în care, de exemplu, la început nu permiteam nici măcar abonamentul la sală. Trebuia să mă ajute mai mulți membri ai familiei ca să pot să-mi plătesc abonamentul. S-adunau bani de la mai mulți oameni ca să... Da, de la mai mulți membri ai familiei. Era 100 de lei pe vremea aia, țin minte, în 2004. Și mă ajutam mai mulți membri ai familiei. Și 100 de lei familie. Nu era... Eu țin minte ca ieri. Era un abonament foarte mare la vremea respectivă. Și mai vrea niște vitamine, niște chestii care erau obligatorii. Nu mai vorbim de alea, că nu prea existau la început. Bun. Până am reușit să-mi câștig prima medalie și atunci n-am mai trebuit să plătesc abonamentul, că eram un prospect de viitor. În copilărie, în adolescență, care au fost renunțările care te-au călit? Păi, cum ți-am mai spus, n-am provenit dintr-o familie foarte înstărită și asta m-a făcut să-mi doresc să devin cineva, să ajung cineva, să... Nu voiam acea viață sub nicio formă, doream ca și copiii mei să nu trăiască ce am trăit eu în copilărie. Și... Zi-mi povestea perechii de pantofi. Perechii de pantofi, de unde știi pe asta? De când e? O singură dată am spus-o. Păi da. Am spus-o publică o singură dată. Da, eram copil, nu știu ce clasă eram, clasa 5-a, clasa 6-a și n-aveam de încălțat. Și acum unchiul meu mi-a dorit o pereche de încălțăminte, o pereche de pantofi. Pereche de pantofi și erau cred că cu 2 sau 3 numere mai mari. Și mă duceam la școală, intram ultim în clasă să nu râdă copiii de mine. Fantastic. Da. Dar aici aș vrea să te întreb de lucrul ăsta. Da, acum râd, dar... Da.
Atunci nu era. Asta m-a făcut mai puternic. Aș vrea să te întreb lucrul următor. De obicei, copiii, mulți dintre ei sunt cruzi, în sensul în care sunt nemiloși cu cei care li se pare că le sunt inferiori. Chiar am povestit asta cu doctorul Cristian Andrei aici. Deci acționează ca în junglă, știi? Îl simt pe cel mai slab. Da. Și pe ăla l-atacă. Ți s-a întâmplat chestia asta? Așa a fost și cazul meu, da. Te rog. Adică cum erau ei față de tine și cum te-a crescut treaba asta ca să ții revanșa față de tine și față de destin? E copii general, vorba ta, sunt cruzi, răi. În momentul când vede că nu ai, că nu-ți permiți, că ești și inevitabil devii un pic mai introvertit, devii mai retras, e atunci tăbară pe tine și te... A fost și cazul tău? Da, chiar a fost cazul meu. Am pățit-o de foarte multe ori. Știi? Dar am fost un caracter și o fire mai puternic încă de mic copil. Nu am permis așa foarte mult, dar... Tot m-a adică afectau, tu suplineai prin faptul că erai un tip puternic și nu prea își permiteau până la capăt. Nu, își permiteau și mă afectau, dar cum să... Te apărai. Cum se spune în sport, am ținut steagul sus, știi? Am înțeles. Mă apăram. Bun. Le-ai oferit așa exemplu prin faptul că în momentul în care ajungeau la jigniri, te-ai apărat și... Cum se întâmplă în curtea școlii, mai iese cu bătaie și câștigă cineva. Am apărat de fiecare dată, dar nu eram un copil care... Violent. Chiar nu eram un copil violent. Eram un copil liniștit, cum sunt și acum în viața de zi cu zi, dar... Să nu te supere cineva. Prin tot ce am trecut de-a lungul vieții, m-a făcut mai puternic și mi-a dezvoltat o ambiție, o inimă de luptător. Foarte bun. Care a fost momentul în care ai simțit că, frate, ăsta e drumul meu și de aici o să iasă bine? De când eram copil mic. De când vedeam, știam că sportul de contact mă caracterizează și îmi doream să fac un sport de contact. Încă de când mă uitam la filmele cu Jean-Claude Van Damme, mă plăceau atât de mult și îmi doream să fiu ca el. Cine dădea picioare în gură în copilăria noastră? Faci și sfoara la fel ca el? Fac spagatul, spagat. Mai greu și sfoara. Nu știu dacă te ajută pantalonii acum să faci. Nu mă ajută deloc. Dar vrei să vă șterg podeaua? Sau da, avem încredere în ce spune. Nu, avem încredere. De obicei, doamnelor și domnilor, noi cum prindem câte unul care știe, e maestru în lupte? Mai puneți imaginea aia când lovesc cu piciorul la cap. Vă dați asta? Da, am văzut-o. De obicei îl luăm pe Morris și el a făcut și cu Cristi Mitrea câteva lecții aici. Lumea, nu e problemă. Nu era... Maurice. Să știi că o să te rog la un moment dat peste vreo 2-3 minute. Ai învățat, ai reținut ce te-a învățat. Da, acum, dacă vrei să-l înveți câteva scheme așa, o să te rog, uite, chiar aici să... Dacă vrei, te rog să primești o lovitură de la mine pe picior. Cu mare drag. Low kick, deep kick, high kick, de care să fie? Iulian Olaru, doamnelor, care simți că poți să-l duci mai bine? Le iau pe toate, nu e problemă. Lovește tare când lovește ușor. Atât, deci tu dacă ai avut parte de antrenament, nu vrei să fii tu în locul lui Morris? Da, chiar așa. Ai văzut, auzi? Doamnelor și domnilor, era Iulian Șmecher în colțul lui. Bă, că eu am făcut cu Andrei. Păi vină tu, păi lăsați, adică... Păi facem cu amândoi. Ia pe amândoi și gata. Cristi, cu amândoi facem. Stă mai bine acolo cu uneltele tale, Iuliane. Vreau să le vii la mâncare. Vezi de credințile tale. Pe el nu mi-l trimis să gătesc cu el, mi-l-ai trimis pe... Dar ce a avut invitatul de ieri, dragă? A gătit peștele bine. Mai că vrea pește mare. Nici măcar un sandwich, ți-am spus, nici măcar un sandwich nu pot să mă pui să mă facă, nu mă pricep. Da? Nu mă pricep. De asta suntem noi, chiar care ajutăm pe toată lumea, gătim, facem tot ce vrem. Când eram mic, mai îmi găteam așa, dar nu. Acesta este motivul pentru care nu o să-l las pe Iulian să se întâlnească cu Andrei, că are ceva de gătit azi. Am de făcut risotto ăsta de 2 zile, săracu. Păi da. Poate nu pot să-l mai facă, mi-a rupt piciorul. Morris, tu cu o mână poți să după peștele de ieri nu mai contează un risotto. Și dovleacul ăla, ce mai zice? Umblă pe masă, s-a împuțit de mult. L-am pus la frigider. Da, doamnelor și domnilor, Morris are și el un rol mai târziu. O să vedeți exact când apare Oana în studio. Asta este imaginea de care vorbea Andrei. Mă, Morris, ia treci, mă, acum. Doamnelor și domnilor, o nouă lecție de lupte pentru tânărul Morris. Mâine pe mine o să apară și el în gală. Ia să vedem. Deci, Andrei... Ce vrei să... Ce vrei să mă faci tu? Nu știu.
Bă, el e mic și agitat. Te rog frumos să te exprimi. Ce pus de seama apăr? Ce să fac? Așa. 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 Și o să trebuia să încazez un low kick de la mine. Aha. E ok? Cât mai sus, mai jos, mai mijloc, mai... De care o fi să fie primit? Hai, Doamne ajută! Doamne, bă, cați frumos, mă, cum să cade în filme acum, înțelegi? L-ați liniștit! Aduceți aici consola să mixez de aici, că nu mai pot. Am înțeles, dar trebuie... Nu, nu, e bine, e bine. Aduceți talc de ala ca la filme, știi? Și, știi, să-i zboare, să-i zboare fălcile frumos. Bun, e mai bine. Poți? Nu, e bine, e tot. Mai vrei una? Tot în regulă, nu. Data viitoare ne punem și se mănânci și face. Îți aduc proteză tot, îți aduc proteză tot. Băi, îți zici nevasta că ești bărbabă. Mai stai una la una. Hai, bine, dă-i pe interior acum. Dă-i pe interior, că mergem puțin strâmb. Andrei, nu-i da la operație, tata. În rest poți să faci ce vrei. Asta așa, am înțeles, am înțeles. Vreți voi să-l lovesc, că aveți ceva cu el. Cum te lasă sufletul, băi Nicule? Aveți ceva cu el. Nu neapărat, dar el trebuie să... Hai, tot acolo. Te-ai întors, firai tu să fii. Da, cadru aici. Aveți ceva cu el, aveți nu, ceva pe suflet cu el. Nu, dar el de la risotto ăla de ieri. Nu, el trebuie călit pentru viață. Știe. Crede e campion, că e campion. Ce auzi, el voia să afle dacă Andrei știe, ai aflat, nu? Da. Foarte frumos. Hai, da, doamnelor și domnilor, bun. S-a lipit, e? Da. Andrei, mai vreau să stăm două minute să-mi povestești, bun, foarte interesantă povestea din copilăria ta, cea care te-a călit. Pe de altă parte, vreau să te întreb ce urmează acum pentru tine. Nu văd niciun inel pe mâine, poi mine poate vine vreo... momentul în care suntem sur, nu, să ne spui că noi suntem și la bătăi și la anunți, suntem prezenți. Sunt însurat, din păcate a trebuit să sunt însurat, sunt logodit. Așa. Am fost la stare civilă cu soția mea. Din păcate... Deci ai fost la stare civilă să declar căsătorie, ați semnat? Am fost, da. Păi și... atunci se numește că ești cununat civil, deci ești însurat. Da, da, n-ai făcut nuntă. N-am făcut nuntă. 80%. Iau. N-am făcut nuntă, acestea da. Și sunt și... Da, asta ți-am povestit, bă, dar nu sunteți atenți. Am zis că și... Să-mi zici că noi, repet, și la nunți, și la bătăi, noi suntem pregătiți. Muzică cu bucătărie, venim. N-am decât trei copii. Știu. Care seamănă cu tine? Deocamdată. Ia uite. Aia, micii. Noi aveam programată nunta în pandemie, dar n-a dat planurile peste cap și acum urmează să o plănuim din nou. Cei mici au ceva din vitalitatea și din forța ta? Toți trei. Da? Toți trei, da. O să iasă vreunul Stoica Junior? Adică... Unul din ei este pasionat, cum să zic eu, e nebun după kickboxing. Acum nu știu. Uite. Da, da, să vede. Eu îl voi sprijini cu tot ce își dorește. Acum nu o să-l împing de la spate să fă asta, fă asta, fă asta. Dar îl voi sprijini. Doamnelor și domnilor, așa mi se pare corect. Fica, cu asta vreau să închei. Aveți grijă, știi, te îndrăgăsești de o fată, întreabă dinainte dacă e fata lui Andrei Stoic. Da. Că dacă e fata lui Andrei Stoic, ai grijă că zboară locii cu din emisiune. Ba, da, adică vine taicosul după tine dacă nu ești cu minte. Păi nu, eu o să-i cresc pe frații ei în așa fel, o să-i duc la sală, o să facă tot felul de sporturi astea de contact, eu nici nu o să mă bag. O să-i las pe ei la înaintare, uitați, ei sunt frații ei. Am înțeles. Doamnelor și domnilor, cum era vorba aia, știi? Dacă mă superi, îl chem pe tata, știi? Și dacă îl chem pe tata, vezi tu. Da, Andrei, îți mulțumesc foarte și mult eu vă mulțumesc pentru această vizită. Moris n-a luat chiar bătaie. Moris, să nu ții supărare pe mine. O luptă când ne mai vedem într-o luptă. Să nu ții supărare pe mine. Nicio, Doamne. Eu, tocmai ce m-am luptat, am avut acum 3 săptămâni în Singapore. Dar ați văzut niște poze cu niște lovituri cu steagul în spate. Am și câștigat-o. Și iată următoarea, nu știu. Mulțumesc. Următoarea nu știu. Dar eu mă antrenez, rămân undeva la 70-80% ca să fiu pregătit pentru orice provocare. Până la câți ani vrei să aduci de fiecare dată premiul acasă? Cât mă ține Dumnezeu? Cât simt? Da, Andrei, părerea mea care sunt încă mulți ani în față. Sunt pentru... băiat echilibrat, când simt că nu mai este loc și nu mai pot, asta e. Vă le mulțumesc. Și geneticul ajută și care foarte bine. Și familie și... Hai că demisiunea asta e ca băieții aici, între noi mai povestim una. Păi nu e ziua băieților azi? E ziua taților, măi. Pardon, e ziua taților, domnului Iulian, ziua domnului Andrei. Numai eu n-am, dar o să vin. Dacă mare. O să vin. Ziua mea, normal. Da. O să mai avem niște tați astăzi. Dacă vă întrebați ce se întâmplă cu ala adâncă pe care despre care am vorbit la concurs, s-a dat, doamnelor. Cine ar fi crezut? Concursul ăsta?
Mulțumesc foarte mult, Andrei, pentru această vizită. Cu mare plăcere. Doamnelor și domnilor, hai să vedem acum ce gătește astăzi Iulian. Bună, dragii mei, ne-a rămas de